Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită. Dacă simți nevoia, poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este varianta cea mai potrivită pentru sufletul tău sau, cine știe, poate te regăsești în ambele. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră. Fix cum simți, fix așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra albastră. Și începem cu piatra galbenă. Hai să vedem ce mesaj avem pentru numărul 1. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Hai să vedem care sunt mesajele pentru numărul 1. Ce trebuie voi să știți? Numărul 1. Dacă vrei o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI, gratuit. Aici văd o veste bună pe care ai primit-o sau o veste bună pe care urmează să o primești de la o persoană matură, de la o femeie matură, sigură pe ea. Poate e ceva legat de mama ta, de șefa ta, de o persoană importantă. Hai să vedem. Numărul 1. Ce trebuie să știți? Aici avem un noroc, da? Un noroc, uite, printr-o persoană matură, poate să fie un bărbat. Omul ăsta are niște probleme aici, e cam supărat pe viață, poate are și niște probleme financiare, doar că această persoană se pare că fie riscă foarte multe lucruri în legătură cu tine, fie este o persoană foarte norocoasă. Pentru tine avem musafiri. Se pare că fie îți vine cineva în vizită, fie te duci tu în vizită la cineva. De asemenea, văd niște discuții pe care le ai aici cu niște oameni, discuții bune, discuții frumoase. Hai să vedem despre ce e vorba. Uite, deci te întâlnești cu niște persoane, ți-am zis, fie mergi în vizită undeva, fie cineva merge în vizită la tine. Și aici afli niște vești foarte bune, vești care te bucură, din ce văd eu aici. E ceva legat de o persoană, e ceva legat de un bărbat din viața ta. Da? Unii poate aflați chiar de o problemă pe care cineva o are privind o relație de iubire, privind o căsnicie, privind un contract. Deci cumva aflați niște lucruri care sunt destul de ciudate, aș zice eu. Să vedem în continuare, pentru casă, uite, un bărbat tânăr sau un bărbat nou pe care îl cunoști, cineva care îți dă mesaj, cineva care îți transmite niște lucruri frumoase. Poate să fie vorba despre un coleg de la muncă sau despre o hotărâre privind partea aceasta profesională. Hai să vedem ce e cu omul ăsta mai tânăr. E cineva care îți dă o veste privind o sumă foarte mare de bani, privind un proiect, privind o casă. Poate persoana asta e foarte stabilă din punct de vedere material. E ca și cum vrea să reia legătura cu tine pentru a avea o discuție. Sau poate afli că îți vine în vizită o persoană mai tânără din familia ta. Hai să vedem despre ce e vorba. E o persoană aici puțin geloasă sau poate e cineva care nu prea acceptă ideea că tu ești bine. Da? E o persoană puțin supărată aici privind o sumă de bani, privind o decizie importantă. Poate nu are legătură cu tine. Da? E ceva legat de o casă străină, o firmă străină, poate e ceva legat de o altă țară sau de ceva nou. Pentru că văd aici totuși o schimbare și un sfârșit. E ca și cum persoana asta n-a fost serioasă sau nu a abordat lucrurile serios sau poate nu le abordează. În curând, pentru tine, să nu disperi. În curând se pare că apare acea lumină de la capătul tunelului pentru sufletul tău. Apare o veste care ție îți va oferi o mai mare încredere. Hai să vedem despre ce este vorba. Este vorba despre un noroc pe care îl ai printr-un bărbat matur, printr-un bărbat asumat. Poate să fie vorba și despre o veste pe care o primești din partea unei persoane dragi ție.
în curând. Poate persoana asta are parte de un noroc, de o bucurie. Am mai luat o carte, proces și judecată. Deci, aici, nu știu, în curând primești o veste în legătură cu o hotărâre pe care cineva a luat. Poate aștepți o veste bună privind un proces, privind o instanță. În viitor avem cunoștințe noi. Văd că în viitor vei afla niște informații noi față de în legătură cu o persoană. Și pe de altă parte, văd aici o persoană nouă pe care o poți cunoaște. Niște lucruri pe care cineva ți le împărtășește de la suflet la suflet. Da? Și văd că e ceva legat de o femeie în vârstă, de o petrecere, o amiciție. Poate are legătură cu niște vești pe care le afli privind o zi de naștere, privind o petrecere. Niște vești pe care femeia asta matură ți le oferă. Apoi, ce nu știi tu? Un noroc neașteptat. Se pare că nu știi că universul are planuri frumoase cu tine și îți pregătește aici o veste foarte, foarte bună. Hai să vedem ce e cu norocul ăsta. De unde vine norocul? Ce e cu el? Norocul ăsta are legătură cu o persoană alături de care tu te simți foarte bine. Și văd că norocul aici neașteptat ține și de o veste onorabilă pe care o primești. Deci o veste foarte, foarte bună pentru tine. Ia uite. Poate aștepți o veste privind o întâlnire, privind un contract. E un noroc pe care îl ai printr-o pagubă. Printr-o oarecare pierdere, zic aici. În continuare, pe neașteptate intrigi între femei, deci pe neașteptate apare o discuție aprinsă cu o femeie sau cu o prietenă, poate în jurul tău oamenii sunt puțin mai agitați, dar hai să vedem despre ce este vorba. Are legătură cu o veste care apare de la drum lung sau o veste legată de străinătate. Da? Intrigile astea între femei țin de niște noutăți care apar. Și aici e ceva legat și de bani puțini, de supărare, de o persoană care e cam tristă. Un prieten, nu știu, care îți dă o veste și îți spune că are o problemă. Ce o să te mire pe tine în toată situația aceasta este un conflict. Un conflict cu cineva anume. Niște discuții așa mai aprinse. Poate este o situație tensionată pe care e nevoie să o rezolvi cumva. Și din conflictul ăsta văd că cineva te dorește și apare o bucurie mare. E ca și cum e cu ceartă și apoi e cu pasiune. Poate e un conflict privind o persoană geloasă, văd aici. Că totuși, până la urmă, e cu bucurie foarte mare pentru tine toată situația asta. Dar are legătură și cu o relație bolnavă, o relație în care sunt probleme. Poate pentru alții este vorba despre un contract care nu e în regulă sau poate este vorba despre o relație din jurul tău care se rupe și auzi de așa ceva. Auzi de relația aceasta. Cineva nu vrea să rupă. Uite, ce o să te mire e că se rupe o relație sau afli despre niște persoane că vor să se despartă sau vor să rupă o situație. Hai să vedem ce zic îngerii romantici. Ce trebuie să știi. Onoare, onorează-ți iubirea și relația aceasta va deveni mai puternică, da? Și mai avem sentimente. Se zice să-ți iei puțin timp pentru a-ți explora aceste sentimente pe care tu le ai, să-ți onorezi emoțiile tale. Și mai avem confuzie. Deci poate ești puțin confuz în legătură cu situația aceasta. Să vedem și îngerii romantici ce zic. O relație se cam schimbă aici.
O relație se cam schimbă, avem angajament. Dragostea ta merge la un alt nivel. Oferă acestei relații o șansă. Și ți se zice să rămâi optimist, să gândești pozitiv. Pentru că aici, repet, o să rămâi surprins de o ceartă, un conflict, dar și de foarte multă pasiune între tine și cineva. Are legătură cu o discuție foarte tranșantă în legătură cu un drum. Sau, în urma unui drum pe care îl faci, tu afli veștile acestea. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, sper să-ți fie de folos aceste informații. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, m-ar ajuta foarte mult. Și de asemenea, dacă dorești o astfel de citire, te invit cu drag pe aplicația Tarot by AI. Acolo ai mereu o citire de viitor, oricând are nevoie sufletul tău, tot cu acest pachet de tarot. Îți mulțumesc că mi-ești alături și te invit cu drag și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem așadar mesaje pentru numărul 2, ce trebuie voi să cunoașteți. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei o astfel de citire, găsești gratuit oricând ai nevoie pe aplicația Tarot by AI. Hai să vedem, dragii mei, numărul 2. Ce mesaje sunt pentru numărul 2? Ce trebuie să cunoașteți? Care sunt energiile? Numărul 2. Un sfârșit. Cineva se gândește că ceva s-a încheiat aici. O persoană care vrea să te revadă și vrea să-ți povestească ceva. Poate este o veste în legătură cu un final, poate este vorba despre o eliberare dintr-o perioadă ciudată. Pentru tine avem un drum lung. Faci un drum lung sau intri în contact cu o persoană din străinătate. Ai niște planuri pe un termen foarte lung și atunci le urmezi cu tot sufletul. Vrei să faci o călătorie undeva. Poate doar te gândești. Ia să vedem. Au ieșit mai multe cărți. E o hotărâre aici foarte puternică pe care ai luat-o sau pe care o vei lua în urma unei vești. Vestea asta ține de un verdict, ține de o decizie care poate ție nu-ți place. E ca și cum spui, bun, atunci mi-a venit vestea asta, chiar dacă plâng, chiar dacă sunt supărat, eu merg acolo unde simt. Pe de altă parte, văd niște tensiuni aici legate de un contract privind zona străinătății, privind niște acte care cumva se mișcă mai greu. Parcă vrei să faci un drum singur sau ai de făcut un drum pentru a rezolva niște probleme legale. Da? Poate are legătură și cu vreun triunghi amoros sau cu o gelozie într-o relație, cu faptul că ceva acolo nu funcționează. Pentru casa ta avem o pagubă sau o pierdere. Aici poate să însemne și că dai ceva din casa ta, da? Oferi un cadou unei persoane. Pentru alții, nu știu, poate aveți niște cheltuieli, poate aveți ceva important de rezolvat. Pagubă. Ce cu paguba asta? Are legătură cu o întâlnire pe care tu o vei avea cu o persoană și omul ăsta îți spune despre o veste care e bună, dar care vine la pachet și cu o pierdere și cu o pagubă. Are legătură cu o sumă mare de bani, cu o casă, cu un teren. Ia uite, pentru casă sunt niște intrigi între femei aici, niște discuții aprinse, niște discuții ciudate. În curând avem o persoană plăcută. Uite, în curând te sună o prietenă sau ieși în oraș cu cineva, iei legătura cu o persoană dragă sufletului tău.
Uite aici, în curând, e un bărbat mai tânăr care zice să nu disperi. Care vine și ți arată acea lumină de la capătul tunelului. Vine și îți dă o veste bună, o veste pentru tine. Văd o femeie matură aici, nu știu, puțin supărată, geloasă. În curând văd că cineva îți dă niște vești bune în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu ceva important, pentru că te văd bucuros aici. În viitor avem o invitație, deci în viitor cineva te invită undeva anume. Iei legătura cu o persoană dragă ție. Primești o invitație undeva sau poate să fie vorba despre o propunere pe care tu o faci unei persoane. Uite, are legătură cu un bărbat mai matur, care îți face o bucurie mare. Fie persoana asta te invită undeva, fie tu ai o discuție cu acest om și primești niște vești bune. Este o persoană aici care se simte bine în compania ta, dar văd că ai avut niște conflicte cu omul ăsta privind o călătorie, privind un drum, ceva a fost. Ce nu știi tu e un prieten sincer, deci tu nu știi că ai un prieten sincer alături de tine, nu știi că ai o persoană care te-ar ajuta extraordinar de mult. Poate este un prieten care te ajută cu ceva și nu îți spune, sau omul ăsta trece printr-o perioadă și tu nu știi. Ia să vedem. Prieten sincer, o persoană vicleană, companie plăcută și o relație. Poate nu știi că e un prieten, da, pe care tu îl crezi sincer și omul ăsta poate vorbește și cu altcineva. Un prieten care are probleme în relația de cuplu sau este cineva care se bagă în relația sa, că e o rudă, că e cineva din jurul său, la modul general vorbind. Sau mai văd pentru alții o persoană care te place, care e puțin geloasă, care ar vrea să te cunoască mai bine, dar nu are curajul. Cumva stă doar sub partea aceasta de prietenie. Cineva o face pe prietenul, dar de fapt vrea și altceva de la tine. Ia să vedem noi. Da. Și poate să fie vorba și despre o persoană care are probleme de sănătate, văd aici. Pe neașteptate, o veste rea, da? O veste care nu îți place. Ia să vedem ce e cu vestea. Are legătură cu un blocaj, cu niște piedici, dar culmea care vin la pachet și cu o bucurie mică. Da? E ca și cum afli că ceva nu funcționează, ceva se blochează, dar pe de o parte e cu o bucurie mică pentru tine. Poate e ceva legat de un copil. Persoană care nu tratează lucrurile serios. Ia uite, e ceva legat de un veste de final aici. Ceva ce nu-ți convine. Tot mi apare persoana asta matură, petrecerea, că cineva te dorește. Ce faceți, dragilor? Ia să vedem ce o să te mire. O surpriză. Ia uite, cineva vine către tine foarte rapid, îți dă o veste, te surprinde, apare de nicăieri. Ce-i cu surpriza? Surpriza are legătură cu niște vești care apar de la drum lung. Și cu un conflict. Deci o să rămâi surprins de un conflict foarte mare. Undeva la drum lung, undeva în străinătate. Și e ceva legat de o casă străină, de o țară străină, ceva ciudat. O să rămâi surprins că cineva o să-ți scrie sau o să vrea să te revadă și o să-ți dea veștile astea. Și vreau să văd despre ce e vorba. E vorba de un final. Da?
un sfârșit, poate a unei situații ciudate, poate e un sfârșit ceva mai tumultuos, dar ideea e că eu te văd aici fericită, da? Deci apare o bucurie neașteptată pentru tine. Sau dacă ești bărbat, toată povestea asta vine și cu o bucurie din partea unei femei. Uite, pe neașteptate apare o veste de la distanță sau poate să fie o hotărâre ei surpriză care se ia. Ce nu știi tu? Ia să vedem. Ce nu știi tu e o persoană aici mai falsă. Da? Cineva care fie e fals, nu e sincer, fie este o persoană care trece printr-o perioadă ciudată. Are niște probleme aici. Da? Are niște probleme. Parcă e cineva care și-a pierdut încrederea în divinitate. Cineva care are probleme într-o căsnicie. Poate să însemne sau într-o relație de cuplu. Ia să vedem ce zic îngerii. Îngerii zic așa. Călătoria ta spirituală doar a început acum și cu siguranță va continua. Avem angajament. Angajamentul este important pentru relațiile de succes și de asemenea ai mesajul respect. Da? Ți se spune să-ți respecti relațiile cu ceilalți, să-ți respecti oamenii din jurul tău. Simt aici o discuție destul de clarificatoare pe care o ai cu o persoană. Să vedem ceilalți îngeri ce zic. Îngerii zic așa, că tu meriți iubire, trebuie să te bucuri de o vacanță, să te bucuri de puțin timp liber pentru sufletul tău. Și, de asemenea, îngerii zic că cineva trebuie să facă un efort aici privind o călătorie, privind o vacanță, privind o situație ciudată. Pentru că văd aici niște probleme legate de planul financiar, legate de cariera cuiva. Da? Și aici se pare că treaba asta afectează fie relația de cuplu, fie tu te gândești foarte mult la partea aceasta. Dar îngerii tot zic să te iubești pe tine în primul rând, să te respecti pe tine și apoi totul decurge de la sine. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag. Îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, m-ar ajuta foarte mult. Și de asemenea te invit cu drag și în aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte de o astfel de citire oricând are nevoie sufletul tău, iar accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.